Spune-mi, te rog, dacă acesta nu este cel mai mare modul de camere foto pe care l-ai văzut pe un smartphone vreodată. Pentru că pentru mine este. Asta este Xiaomi 15 Ultra și este teoretic cel mai puternic telefon la momentul actual, cu cea mai bună cameră foto, cu cea mai bună baterie, cu aproape cea mai rapidă încărcare. Practic, bifează toate capitolele de top flagship. Și nu-i de mirare pentru că nu este accesibil. Dar hai să vedem ce știe să facă, pentru că l-am testat în ultimele săptămâni, de ei au mers fulgi. L-am descărcat de mai multe ori, pot să spun și cum ține bateria, și cum se descurcă la fotografii și la poze, mai ales pe timp de noapte, și bineînțeles cum este să folosești un telefon care pretinde că știe să le facă pe toate. Și cred că am ajuns în momentul ăla în care sunt bucuros că un smartphone știe să facă atât de multe lucruri și le face atât de bine. Dă un like acestui video și sunt sigur că o să-ți placă până la final și o să-ți păstrezi like-ul, că dacă nu, poți să ți-l iei la final. Xiaomi 15 Ultra este unul dintre flagship-urile lansate anul acesta și pretinde că ar avea cele mai bune camere foto. O să ne axăm, bineînțeles, acest review pe aceste camere, dar înainte o să vă spun cu ce vine în cutie, cum arată, cum se simte în mână și așa mai departe. Și l-am, bineînțeles, și pe frățiorul lui mai mic, Xiaomi 15, care arată foarte simpatic și, bineînțeles, e aproape la fel de puternic. Bine, diferențele sunt destul de mari, adică și la ecran, și la camere, și la dimensiune, și la baterie, și cam la toate. Nu este o variantă mai mică a lui 15 Ultra, ci este un telefon cu totul diferit. În primul rând, ce trebuie să știi este că cutia arată cam așa. E o cutie măricică în care eu nu am găsit încărcător. Acum, s-ar putea ca fi în varianta de test care vine de la producător să nu conțină încărcător, dar înăuntru se află doar un cablu USB-C la USB-C și, desigur, și o husă pe care o să o pui pe acest foarte simpatic telefon de altfel, și care în varianta de 15 Ultra vine pe transparent. E o husă care se așează foarte bine pe telefon și care îi protejează toate marginile. E o husă rigidă pe care îți recomand totuși să o pui pe telefon pentru că s-ar putea să ți-l salveze de la problemele pe care le ai în primele săptămâni cu un dispozitiv mobil nou, care are o greutate diferită, dimensiuni diferite și durează puțin până te obișnuiești cu el, până când poți să faci chestii de genul ăsta foarte ușor în mână. Apropo de chestia asta, ca să te obișnuiești cu telefonul, îți recomand să-l ții în mână, să te joci cu el cât mai mult în primele câteva zile, ca cumva să memorezi greutatea și dimensiunile acestuia și în felul ăsta o să-ți fie mai ușor și nu o să-l scapi atât de repede. E o chestie dovedită psihologic, încearcă-o atunci când îți cumperi un dispozitiv nou. Telefonul arată foarte bine. Din toate punctele de vedere este o bucată mare de sticlă, neagră, la fel și un spate negru care, spre mulțumirea mea, nu are amprente. Ba chiar are un margine așa, un design cumva glossy, sclipicios, are un pic de sclipici pe partea din spate. Butonul de power pe partea din dreapta, butonul de volum tot în dreapta, iar în partea stângă nu o să găsești nimic. În partea de jos o să găsești slotul de SIM și mufa de USB-C. Nu are senzor de infraroșu, nu are mufă de căști, așa cum probabil te-ai așteptat de la un telefon care să le aibă pe toate, pentru că totuși sunt niște chestii, să zicem, mai puțin folosite de către toată lumea. Ce mi-a plăcut și am fost plăcut surprins este că pe partea din față vine cu o folie direct din fabrică, deși ei pretind că este unul dintre cele mai rezistente telefoane din punct de vedere display pe care le-au făcut până acum. Și asta este bine, pentru că suntem neatenți și o să punem probabil telefonul alături de case sau de celălalt telefon și așa mai departe și este foarte posibil să se zgârie intrând în contact cu niște materiale un pic mai dure. Lucru care, bineînțeles, s-a întâmplat și la mine, pentru că am niște urme aici, dar hai să dăm folia jos acum să vedem cum arată fără folie, pentru că ecranul este într-adevăr impecabil, arată superb. Sticla de pe ecranul acestui telefon se numește Xiaomi Shield Glass 2.0 și ei pretind că ar fi de 16 ori mai rezistentă la căzături și la șocuri, la lovituri, față de generațiile anterioare, lucru pe care tind să cred pentru că noi nu facem teste destructive, să spunem așa, în aceste review-uri. La fel și pe partea din spate, modulul de camere fiind foarte mare, aproape cât lățimea telefonului, zona asta de aici este protejată cu Gorilla Glass 7i. Din câte țin eu minte, ultima dată când vorbeam de rezistența la telefoane era undeva pe la vreo 5 sau 5 plus, ceva de genul ăsta. Mi se pare că Xiaomi au avansat foarte mult, protejând și zona asta de camere, care într-adevăr s-ar putea să fie mai sensibile fiind în afara telefonului. Acum, din punct de vedere de greutate, nu mi se pare extrem de greu. Are vreo 200 și ceva de grame, dacă nu mă înșel, stai că verificăm acum.
226 de grame mai exact. Și partea interesantă este că atunci când îl ții în mână, degetul arătător o să-ți ajungă tot timpul în partea din spate aici, sub zona de lentile. Și o să poți să-l susții destul de ușor. Practic nu o să mai susții doar pe degetul ăsta de aici, care, apropo, pentru cei care sunt din generația noastră sau au prins un telefon mobil și folosesc foarte mult un telefon mobil, o să vadă că degetul mic de la mâna dreaptă, de la mâna care folosește telefonul, are o mică teșitură aici. Chestia asta nu-și mai revine, apropo, să știi că e din cauza telefonului mobil, pentru că majoritatea dintre noi o să-l ținem cu degetul mic aici. Acum, display-ul ăsta de pe partea din față, care este absolut super, bineînțeles, un AMOLED, 120 de Hz, Dolby Vision, Dolby HDR și așa mai departe, are și un atu. Atunci când îl scoți din cutie, o să vină cu rezoluția de Full HD+, dar tu poți să-l treci la WQHD+, adică 3200 de pixeli pe 1440. Asta este foarte aproape de un display 4K. Sigur, există un minus, s-ar putea să consume puțin mai multă baterie decât în mod normal, de aceea trebuie să fii un pic atent la chestiile astea dacă vrei să ai un telefon care să țină, să zicem, full day battery și să nu ai nicio grijă atunci când îl încarci seara. Bineînțeles, trebuie să ții cont și de luminositate pentru chestia asta, pentru că luminositatea maximă a acestui telefon poate ajunge la numai puțin de 3200 de niți. Adică în momentul în care ești la soare, la mare, la distracție, o să poți să vezi pe ecranul telefonului cam tot ce vrei tu, pentru că luminositatea să-și facă boost-ul ăla de brightness, de luminositate. Cam așa arată în comparație cu mine în momentul de față, atunci când am dat la maximum, dar în momentul în care detectează că este foarte multă lumină în cameră sau în locația în care ești tu, o să ridice și mai mult luminositatea către zona aia de boost. Dacă tot vorbim de display, aici intervin cumva diferențele față de acesta și varianta un pic mai mică. Acesta are un display puțin curbat, care se simte bine la mână, apropo. Te ajută foarte mult atunci când ai swipe-urile din stânga sau din dreapta ecranului, dacă ți-ai setat telefonul să-l folosești pe bază de gesturi. Varianta mai mică a acestuia, Xiaomi 15, are un display plat. Perfect plat, fără niciun fel de curbură, care s-ar putea să fie pe preferințele unora dintre voi. Din punct de vedere software, Xiaomi se mândrește cu relația lor cu Google și avem toate aplicațiile instalate direct pe telefon. Ai, bineînțeles, secțiunea de Google, unde ai toate aplicațiile Google, Gmail, Maps, YouTube, Drive, YouTube Music, Meet, Photos, Contacts și așa mai departe, dar avem și aplicații terțe. Avem aplicațiile de la Xiaomi, Mi Browser, Home, Settings, Teams, partea de mail și mesagerie, avem și Amazon Shopping, avem și Booking, avem și Facebook, avem LinkedIn, Instagram, ce mai e pe aici de nu mai e de la Xiaomi, Spotify, VPS Office, cam astea sunt toate aplicațiile terțe, și CapCut-ul, bineînțeles. Dacă tot vorbim de aplicații și de cum este gândit sistemul de operare și meniul, să știi că se descurcă impecabil. Xiaomi a avansat foarte mult de la meniul puțin mai ciudățel pe care l-aveau ei acum vreo 6-7 ani. Așadar, dacă te gândeai atunci să-ți cumperi un telefon și nu ți-a plăcut meniul, să știi că s-au schimbat foarte multe lucruri. Seamănă foarte mult cu un Pixel. Arată bine, se mișcă foarte bine, partea de notificări vine din partea de sus din stânga, aici, unde am screen recorder-ul, iar și din dreapta vine partea de widget-uri pe care ți le setezi și tu. Este ultra rapid, ultra fluid și asta, bineînțeles, datorită ecranului de 120 de Hz. Apropo de sistem de operare, vine cu Android 14 din cutie, cel puțin așa a venit modelul nostru, dar și-a făcut update la Android 15 și o să mai primească încă cel puțin 3 sau 4 update-uri de software majore. Deci ăsta e practic un telefon pe care îl cumperi acum și peste 3-4 ani poate te gândești să-l schimbi dacă nu mai ești mulțumit de el. Deși sunt destul de sigur că s-ar putea să reziste foarte mult testului în timp. Acum, pe scurt, performanțele. Vine cu un Qualcomm Snapdragon 8 Elite, cea mai nouă versiune de procesor Snapdragon care se pune în momentul de față pe telefoane. Practic este unul dintre ele foarte rapide pe care nu o să ai niciun fel de problemă să deschizi niciun fel de aplicație sau joc și în plus, în funcție de capacitatea de stocare, 256 de GB cu 12 GB de RAM, 512 GB cu 16 GB de RAM și bineînțeles varianta de 1 TB cu 16 GB de RAM. Partea de stocare este apropo foarte rapidă, dacă memoria este un LPDDR5X, stocarea este UFS 4.1 pe 15 Ultra, cu o mică, să zicem, un mic hit la viteză pe 15 normal, care este doar 4.0. Oricum ar fi, se mișcă absolut incredibil, indiferent că vrei să vizualizezi cele 10.000 de poze pe care le-ai făcut în ultima vreme cu telefonul sau cei, 30 de giga de filmări pe care le-ai făcut în vacanță. Și da, poate te gândești în momentul ăsta că dacă vine cu cel mai nou procesor și cel mai performant, atunci partea de răcire s-ar putea să fie un pic complicată. Se pare că nu. Xiaomi a reușit să instaleze în acest telefon un sistem de răcire foarte bun, care să disipe
extrem de rapid căldura de pe procesor și în felul ăsta să simți poate puțin spatele din telefonului că este puțin călduț atunci când îl folosești mult pe video în 4K60, cum am făcut-o noi de exemplu, dar să nu-ți faci griji că vei avea probleme, că scade frecvența procesorului, că faci acel throttling pe care îl cunoaștem în momentul în care telefonul se încălzește. Și dacă toți suntem la specificații, hai să trecem rapid și peste baterie. Avem o baterie de 5410 mAh, ceea ce este puțin interesant, pentru că am văzut că varianta din China vine cu 6000 mAh. Oricum, se va încărca extrem de rapid la numai puțin de 90 de W pe fir, 80 de W wireless, atenție, telefonul ăsta suportă încărcare wireless la 80 de W, dacă găsești un încărcător de genul ăsta și desigur poate încărca și un alt telefon sau o altă pereche de căști cu 10 W pe wireless. Am reușit să-l folosesc o zi întreagă fără niciun fel de probleme, chiar în ziua de Mobile World Congress când am filmat și am fotografiat cu el destul de mult. Și nu m-a lăsat bateria nici măcar până seara. Ba chiar era folosit și pe post de hotspot. Bine, n-am stat mai mult de vreo 6 ore în locația respectivă și după aia a fost destul de light utilizarea pe el. Fiind și într-o țară străină, n-am făcut decât să postez anumite story-uri și anumite clipuri și cam atât. Partea de management, de software, reușește să optimizeze foarte bine utilizarea de baterie, ceea ce mă bucură. O chestie pe care o știam deja de multă vreme este că Xiaomi insistă, bineînțeles, la producător să folosească cele mai noi tehnologii. Și acesta este cazul și lui 15 Ultra, care vine cu Bluetooth 6. E primul dispozitiv pe care pun mâna, care vine cu această tehnologie și care nu o să ne ajută extrem de mult la capitolul sunet, deși oferă niște îmbunătățiri destul de bune pentru căștile care vor folosi Bluetooth 6 pe viitor. Practic un telefon pregătit, perfect pregătit pentru audiția de high resolution audio pe wireless. Un lucru la care te va ajuta foarte mult Bluetooth 6.0 este, bineînțeles, partea de conectivitate low energy cu alte dispozitive, cum ar fi, de exemplu, nu știu, niște taguri, niște chestii de genul ăsta, o să-ți permite să localizezi cu mult mai multă precizie anumite dispozitive de pe telefonul mobil și, bineînțeles, la conectarea cu NFC-ul, dar și cu Bluetooth în același timp, pentru deschiderea ușilor, la casă sau la mașină, pentru că în zona respectivă se insistă. Acum, ce interesează cred că pe toată lumea și am lăsat un pic mai la final capitolul ăsta pentru că sunt foarte multe lucruri de spus. Sunt camere. Avem camera de 50 de megapixeli pentru wide, adică camera principală, cea pe care o să o folosești atunci când deschizi camera telefonului, acel 1x pe care îl vezi aici. Avem 50 de megapixeli pe telefoto, asta este camera cu 3x zoom optic, dar acest telefon vine echipat cu două camere de telefoto, încă una de 4,3x, care este camera aia mare de 200 de megapixeli, pe care atât Xiaomi cât și alți producători au instalat-o pe telefoanele lor și se descurcă, mi se pare, exemplar. Este, bineînțeles, o cameră de la Sony, este un LiTIA, senzorul din seria 9 la propriu, adică 900, care promite cele mai bune imagini. Și cam așa arată pe scurt, până să intrăm să discutăm despre ele, câteva fotografii făcute cu acest model la 4,3x. Da, arată absolut impecabil și o să fii tentat să folosești camera de 4,3x, să te depărtezi mai mult de subiectul pe care vrei să-l fotografiezi, pentru că pozele arată extrem de bine. Și pentru că e un telefon mobil și vrei să fie cât mai flexibil și mai ușor de utilizat în toate situațiile, mai ales pe la fotografie, camera de ultra-wide este tot de 50 de megapixeli. Practic, în mod normal, vei avea 4 camere de 50 de megapixeli care lucrează foarte bine împreună și diferențele dintre ele sunt extrem de mici. Sigur, și pe partea din față avem o cameră foarte bună, 32 de megapixeli și ea capabilă să filmeze în 4K la 60 cadre pe secundă, bineînțeles la fel ca cele din spate. Și să nu uităm de colaborarea cu Leica pe partea de culori și de lentile, mai ales pentru camera de 4,3x, cu notația asta foarte frumoasă de pe partea din spate, care, desigur, o să atragă atenția. Eu am folosit telefonul ăsta mai mult pentru video, pentru că asta facem noi în mod normal. Facem mai puține fotografii, dar mai multe clipuri. Așadar, l-am pus la treabă aproape 2 zile la Mobile World Congress și mi se pare că în condițiile de lumină, care sunt destul de complexe, pentru că fiecare stand avea lumina lui total diferită, avea flicker diferit pe fiecare din situație, doar în unul din standuri mi se pare că a ajuns să flickere puțin imaginea de pe telefon, în restul și-a făcut calibrarea foarte bine în momentul în care am apăsat pe butonul de record. La partea de stabilizare n-am nimic să-i reproșez. Este unul dintre cele mai bune pe care le-am găsit până acum și nu o să fac teste din ale extreme și să-ți arăt că uite cât de bine stabilizează atunci când ești într-o mașină și vrei să fotografiezi un cal care alergă pe malul mării sau lăsăm lucrurile alea pentru cei care vor să fie un pic mai excentrici. Eu vă arăt chiar în momentul ăsta cum funcționează telefonul atunci când te miști
prin public la un pas normal sau poate puțin mai grăbit și să vezi cât de bine stabilizează. Pentru că nu o să faci chestii extreme cu el, este până la urmă un telefon, așadar ne rezumăm la teste ceva mai realiste. De aceea vreau să insist un pic și pe partea de imagine atunci când fotografiezi partea de produse. Este atât de ușor să faci close-up pe un produs și apoi să faci focus pe el, încât nu cred că am vrut să-mi scot camera din geantă. Bun, hai să vă și explic un pic care e treaba cu imaginile astea și de ce mi se par că sunt foarte, foarte reușite. Uite, de exemplu, asta e o imagine făcută de pe geamul hotelului și deși pare totul foarte galben, asta este pentru că iluminarea din Barcelona este galbenă, în așa fel încât să nu fie deranjantă la ochi, să nu creeze foarte multă poluare luminoasă și poza a predat exact ceea ce era în fața camerei, adică realitatea. Aici suntem într-o grădină unde avem foarte multe beculețe din acelea LED-uri micuțe puse prin copăcei. Astea sunt pozele de la interiorul restaurantului, sunt niște fructe uscate, culoarul intern, raftul cu băuturi, pe care iarăși le-a redat exact așa cum era iluminarea, doar în zona băuturilor sau a sosurilor, uleiurilor ce sunt acolo, era o lumină un pic mai albă. Astea sunt din autocar, sunt făcute cu zoom, mi se pare 4,3x, chiar și mai sus un pic. Le-am făcut ca să văd cât de bine face diferența între ce se întâmplă la interior și iluminarea de la exterior de pe stradă. Iarăși a făcut o treabă foarte bună. Chiar și focul din fața restaurantului, care se pare că era menit să ne încălzească pe noi acolo, e foarte bine redat. Iar astea sunt niște fotografii făcute la interior, la noi la studio, cu Ioana și cu Vlad, care sunt făcute la 1x, la 2 sau la 3x și la 4,3x. Ultima fotografie, cea care se vede automat cel mai bine, este cea făcută la 4,3x și țin să menționez, cum se vede și în prima poză, de exemplu, în camera respectivă nu era niciun fel de lumină aprinsă. Erau toate obloanele trase, era aproape beznă, singura lumină era cea a laptopului în cazul Ioanei și cea a monitoarelor, de fapt, în cazul lui Vlad. Și reușește să redea niște detalii extraordinare chiar și atunci când faci zoom. Asta e poză făcută complet pe auto, n-am scăzut eu luminositatea, telefonul și-a dat seama de cât de multă lumină e în cameră, cât trebuie să expună fața subiectului. Un alt aspect foarte important este diferența aproape inexistentă între camere. Aici suntem în zona de preview, unde poți să vezi că e o diferență aproape minimă când faci switch-ul de pe camera 0.6, 1, 2, 2.3 și 4,3x. Un alt lucru care m-a surprins iarăși foarte mult este partea de zoom. Uite, de exemplu, asta este o fotografie făcută cu 102x al unui domn care stătea în fața blocului, sper să nu se supere că i-am făcut poză. Un detaliu pe care nu poți să-l obții în mod normal cu un telefon, pentru că nu poți să faci zoom 120x cu prea multe telefoane. Cam așa arată și plaja de zoom și ajungi destul de departe cu el, apropo. Asta e o pisică pe care cred că era, nu știu, poți să estimezi tu distanța, cred că sunt vreo 100 și ceva de metri până la blocul respectiv și pisica asta stătea la etajul 4. Într-adevăr, poza finală nu este extrem de reușită, a recompus-o mai mult și a dat seama de formele de acolo, dar eu zic că, cel puțin în preview, arată extraordinar de bine. Și o chestie de menționat, stabilizarea. Mai ales atunci când vrei să faci fotografie, stabilizarea este ultra sensibilă și reușește să-ți țină. Eu stăteam cu coatele rezemate de pervazul geamului, de exemplu, aici și a reușit să-și dea seama că sunt în ultra zoom și să-mi stabilizeze în așa fel încât să pot să captez pisica sau personajul care se află la o distanță absolut fabuloasă. Atunci când e lumină bună, nici măcar nu se mai pune problema de a diferenția telefonul ăsta de o cameră foto sau o cameră video. După cum vezi, imaginea este curată, clară, tonurile fețelor sunt redate corect, faci focusul pe centru, acolo unde selectezi tu de fapt. Ilustrațiile astea făcute cu telefonul în momentul în care a făcut hands-on-urile cu telefonul lui de la Xiaomi arată absolut incredibil. Mi se pare surprinzător cât de bine reușește să surprindă micile detalii, chiar și ținând telefonul cu o singură mână. Deci, cred că în momentul de față nu mai există nicio scuză să nu te apuci de făcut vlogging sau review de telefoane folosind pe post de filmare chiar un telefon. În unele situații este chiar mai simplu, pentru că nu mai trebuie să faci post-procesare, nu mai trebuie să adaugi filtre de culoare, luturi și așa mai departe.
Nu știu cum face atenuarea de zgomot pe imagine, dar o face foarte bine. Mi-aș dori ca electronica din acest telefon, partea de inteligență artificială, poți să-i spui, sau algoritmii pe care folosește Xiaomi pentru camera foto, să fie implementat și într-o cameră video normală și în felul ăsta am putea obține niște imagini absolut superbe. Bine, dacă stau să mă gândesc, Xiaomi face chestia asta, are un model, o variantă, o alternativă, să zicem așa, de Xiaomi 15 în varianta normală, pe care poți să pui un obiectiv, l-am văzut la MVC. Este un obiectiv care se conectează cu 2 pini la telefon, are un senzor pe partea din spate cu care face transferul optic până la 10 gigabits pe secundă și obiectivul respectiv are și senzor integrat, e un senzor Micro Four Thirds, cred că, sau un CMOS, unul micuț, nu e un full frame, care face pozele folosind o optică mult mai bună decât cea pe care poți să o pui pe telefon, pentru că până la urmă e practic un obiectiv în toată regula și trimite toate informațiile astea către telefon să le proceseze și să scoată cele mai bune imagini posibile. Acum, cred că ai văzut destul de multe exemple de fotografii și de filmări pe care le-am făcut cu acest model și cred că poți să-ți faci tu o impresie dacă este sau nu un candidat ideal pentru a lăsa camera acasă. Pentru că ăsta a fost și scopul acestui review, am lăsat camera acasă. Și vreau să spun că aș repeta chestia asta de fiecare dată când plec undeva, ori în vacanță, ori cu treabă. Aș lua mai mult telefonul cu mine, iar telefonul ăsta mă duce cu gândul la faptul că începând de anul acesta s-ar putea să am șansa să fac chestia asta și să nu mai fiu atât de reținut de faptul că nu o să obțin cele mai bune imagini posibile. Comoditatea pe care o ai folosind un telefon care se dă de cameră foto și cameră video în cazul de față este mult mai bună. Încă o chestie care s-ar putea să conteze foarte mult. Are certificare IP68 cu rezistență la submersie până la 1,5 metri și bineînțeles și la praf. Așadar, este certificat, poți să te joci cu el la mare, dar din nou aceeași recomandare după ce l-ai băgat în apă sărată sau în apă cu clor, apa de la piscină, scoate-l și clătește repede cu apă curată ca să nu ai probleme cu garniturile care îți țin acest telefon atât de bine izolat. Și da, știu că acest telefon nu este unul accesibil. Prețul lui de pornire este 1500 de euro. Practic 7500 de lei ar fi suma corectă, dar cred că se duce un pic mai sus, aproape de 8000. Încă nu avem un preț oficial pentru că se va lansa în câteva zile și la noi în țară, atunci o să știm. Cert este că acest telefon este într-adevăr un pretendent foarte serios pentru camera foto și video pe care o ai acasă și cred că îl pot recomanda oricui își dorește un telefon care să le aibă pe toate, să le facă pe toate, să nu aibă niciun fel de compromis la niciun capitol. Da, Xiaomi 15 Ultra, disponibil și la noi în țară, este într-adevăr un telefon de top, premium. Aș putea să spun că este cel mai de top pe care l-am testat până acum, pentru că, într-adevăr, are cele mai bune camere din toate telefoanele lansate până acum. Spune-mi tu ce părere ai. Lasă mai jos în secțiunea de comentarii care sunt impresiile tale. Știu că o să ți se pară prețul mare, poți să comentezi și despre chestia asta, dar ai folosit un Xiaomi? Ai văzut variantele de top ale acestor telefoane? Cred că am mai făcut și la 14 și la 13 un hands-on sau un review, acum un an și acum 2 ani de zile. Și la fel și atunci am fost de asemenea foarte impresionat de capabilitățile de foto-video ale acestor modele. Așadar, lasă impresiile tale mai jos în secțiunea de comentarii, lasă și like-ul pe care l-ai dat la început, iar noi ne vedem data viitoare. Numai bine!